Dacă ar fi să divulgați un secret de la un loc de muncă la care ați lucrat și nu mai lucrați, care ar fi acela? Am lucrat la o ambulanță privată, ca șofer acum mulți ani, când eram și în școală. M-au pus cu o doc mai în vârstă și mergeam la cazuri. O rețetă aici, un paracetamol colo și discutăm cazuri între. Mi-am dat seama că eu vorbeam și ea aprobă, ceea ce mi s-a părut ușor ciudat. Am mai săpat puțin și am aflat că facultatea a făcut-o prin rectorat. Rezidentiatul prin diverse catedre și hop-top are parafa. Tot discutând, am adus un caz pe care l-am tratat vădit greșit și tot a zis că e bine. Apoi, refacând istoricul cu cazuri, am ajuns la concluzia că bine că sună lumea aiurea la 112, că dacă îți vine o de asta în casă când îți arde buza, ai mari șanse să dai noroc cu Sfântul Petru în mod prematur. Acum este director medical la un cămin de bătrâni și nu mai are treaba cu profesia medicală. Din mare fericire, mă întreb câți de ăștia nu am dat sau ați dat până acum. Oameni foarte buni concediați pentru că refuzau avansurile sexuale ale cofondatoarei companiei, tot această doamna factură clienții companiei pe nașpa. Când angaja ea oameni sau era băgată în procesul de angajare, 2 refuză din prima pe aia de nu arătau bine, n-a angajat niciun bărbat sub 1,80 și nici o femeie urâtă. La corporație, o fostă șefă a recunoscut că a angajat singura fată care a aplicat pe post, pentru că se plictisea printre atâția băieți. Îi durea în cur pe meșteri de calitate a lucrărilor. Toți își mai puneau niște ciment, niște glete în plasă și duceau acasă, că trebuie să facă una altă pe lângă casă. Lucram în construcții în perioada facultății, mai mult sau mai puțin part-time și în weekenduri. Florești lângă Cluj, perioada 2012-2016. Se dădeau șpăgii pentru autorizații, șefii furau la greu, cam toată lumea fură, Crazy Times. Eram singurul rom în firma și singurul care nu fură. Am lucrat și eu în construcții, am asistat personal la modul în care se fură. Șoferul unei betoniere s-a lăudat că și-a făcut alea în fața casei cu ciment vărsat pe blat. Într-o zi, patronul le-a pus pe șofer să toarne tot cimentul în cofrage de 1 metru cub să vadă cât ciment era, chit că pierdea bani. Patronul a vrut să îl dea afară pe șoferul care fură ciment. Pe lângă asta are și dosar penal pentru furt, îl mai angajează șulea. Sunt arhitect. Pot să confirm cele spuse de tine și cei care au dat replii. Fun fact, doamna 10 este arhitect șef în Comună Y. Cine are cele mai multe proiecte în Comună Y? Firma de proiectare a soțului Denei 10, comună în care, când firma noastră are proiecte, ne freacă doamna 10 de nesar capacele, până să primim autorizația. Ex-Finance în Big Tobacco, vedeam facturi cu sume de 200-300 ca euro sub formă de donații către diverse fundații de cancer treatment, care erau în fapt subsidiarele lor volate. Vând cancer și evită taxe, Machiavel ar fi mândru. Ex-militar. Majoritatea ofițerilor sunt niște incompetenți care au făcut o academie. Habar nu au de tehnologie și ocupă funcții doar pentru că gradul le permite. Oameni cu zero experiență de război nu au ce căuta în armată să apere țara. Oameni care au rămas în sistem de când era armată în termen, nu au ce căuta să apere țara. Echipamente luate la suprapreț și ținute de tot rahatul din cele mai proaste materiale. Chiar aș desființa armată și aș privatiza. Decât să fie condusă de corupți de la stat, mai bine o armată de mercenari cu experiență în zonele de conflict. Îi duci prin rotație să facă experiență și nu mai stai cu frică de invazie rusească. Am muncit în 2 companii la un nivel destul de înalt, șefii mei având ce în titlul. Secretul e că nimeni nu știe ce face, toți se prefac. Cu cât ajungi mai sus, cu atât observi că nivelul discuției e cam ca la grădiniță. Am asistat la multe discuții unde argumentul suprem a fost că așa vreau eu. Un exemplu ar fi unul care a aruncat cu bani în stânga și în dreapta că să se facă un relise la o dată fixă fără vreun motiv serios. Avea o crozieră planificată după și voia să scape de o grijă. După calculele de atunci, a cheltuit extra 2 milioane de. Asta m-a ajutat mult să nu mă mai stresez cu muncă și să nu mai iau totul în serios.